Sunt Adela Pârvu și alături de fiul meu Lucian vrem să vă prezentăm variate amenajări de spații verzi. Și nu doar grădini proiectate de peisagiști, ci și bucătării de vară și grătare, așa cum ne plac nouă, românilor. Haideți să le descoperim împreună! În acest episod vom descoperi o grădină superbă amenajată în stil clasic în București. Mihai Diaconescu, suntem într-o grădină de care ai grijă, dar mai mult decât atât, nu ai grijă oricum, pentru că ești doctor în horticultură și vreau să discutăm puțin de partea asta de întreținere a grădinii, pentru că oamenii au impresia că după ce un peisagist concepe o grădină, e suficient, dar partea de întreținere este importantă. Cum o gestionezi tu din perspectiva specialistului? Păi, primul pas este o discuție ca la medic cu clientul, în care îi expunem care sunt etapele întreținerii unei grădini, ce presupune acest lucru, de la tunderea gazonului, aici nu este cazul, până la plantele care trebuie tăiate, întreținute, boli dăunători, câte vizite stabilite cu un acord. Cam asta ar fi prima discuție. Apoi facem o analiză a spațiului, să vedem în ce stare se află curtea, dacă trebuie lucruri reamenajate sau regândite sau făcute toaletări de, cum să spunem, început de drum. Pentru că atunci când preiei un proiect, sunt lucruri pe care alți colegi le-au făcut înainte în maniera lor și fiecare are un stil propriu. Pe de altă parte, este și o chestiune care ține de partea de bază de știință. Și atunci anumite lucruri nu se pot abate de la ceea ce trebuie făcut, să spunem, primar. În această curte, la început, au fost chestiuni care au trebuit schimbate. Spre exemplu, avem o zonă cu foarte multă umbră. Clientul meu și-a dorit foarte multă lavandă. Planta în sine nu este o plantă pentru umbră și atunci am fost nevoit să mutăm aceste plante în partea din față, adăugând plante pretabile pentru zona de umbră, gen hortensii sau prunus, care merge foarte bine în zona de umbră și semi-umbră. Adică, pe scurt, ne spui următorul lucru. Un peisagist vine, face grădina, exact, așează niște plante, corect, dar tu, ca și specialist în întrețineri, partea de tehnologie, vii cu partea de tehnologie, exact, nu schimbi, practic, structura categoric grădinii, dar ai grijă ca proprietarii să se bucure de plantele pe care exact, le-au dorit. Cunoscând nevoile plantelor și partea de fiziologie, de ecologie, de biologia plantei. Este foarte important să știi dacă planta respectivă se pregătește pentru solul respectiv, pentru expoziția terenului. Ce înseamnă expoziția terenului? Ce înseamnă zonele cu umbră, cu soare. Asta înseamnă, în primul rând, expoziția terenului. Zone unde poate ai, să spunem, foarte multă apă, dacă solul nu se drenează, asta ține de structura solului. Dacă ai un sol lutos, dacă ai un sol permeabil, este foarte important, apropo de partea de amenajare, să existe o colaborare între peisagist și horticultor, astfel încât în momentul în care peisagistul vine și face un proiect, plantele pe care le pune pe plan să corespundă cu ceea ce este în teren. De aceea este important, în primul pas al amenajării, să avem un studiu de caz privind solul, privind partea de irigații. Este important iar să avem un sistem de udare care să corespundă nevoilor plantelor. În cazul de față avem un sistem de picurare. Noi avem gazon și plantele nu au nevoie să fie udate pe frunze. Cum am spus, avem în partea de față foarte mult soare și atunci dacă ai uda cu aspersoare, riscăm să le ardem, să le opărim și să cauzăm mai multe, cum spun, probleme pentru ele și mai mult la întreținere. Da, de exemplu la grădinile urbane, care sunt, cum e și cazul de față, chiar au perimetral, calcane, exact, garduri, se creează mai multă umbră, nu? Exact, da. Care sunt riscurile? Adică ce sfaturi le-ai putea da oamenilor? În cazul de în față, putem să vedem și aici, și tufele de lavandă nu sunt tocmai într-o stare extraordinară, pentru că lumina este insuficientă. Noi avem aici o perioadă cu soare, un timp destul de scurt, câteva ore. Și ca ea să fie o plantă compactă, ar trebui să avem o perioadă de însolare mai mare.
Adică pur și simplu nu se dezvoltă planta, ea rezistă cumva, dar nu se dezvoltă da. cum Bine, trebuie. poți cumva gestiona acest aspect reducând udarea, mici artificii, făcând tăieri mai dese, dar asta în detrimentul altor calități, precum înflorirea. Lavanda are nevoie, să spunem, de o tăiere sau 2 pe an, în funcție de câte înfloriri ai. Dacă noi tot tăiem ca să rămână compactă, riscăm să nu mai avem flori foarte multe pe tufa respectivă. Am găsit o paralelă între designul interior și partea de grădină, pentru că este o chestiune frumoasă din perspectiva mea, adică de la interior merită să vezi către exterior o grădină. Ce se întâmplă la partea de grădină, mi se pare extraordinar că ea nu rămâne statică ca la un interior, adică la interior facem mobilă, Corect, exact. punem decorațiuni. Cum tratezi tu ca horticultor această dezvoltare în timp? Cum spuneam și mai devreme, este foarte important ca horticultor să știi tehnologie. Adică să știi tipul de tăiere, să știi când se pun acele plante, să știi ce nevoie au. Plantele sunt organisme vii, deci lucrăm, cum spun eu, cu oameni care nu vorbesc. Prin urmare, este important să știi când să tratezi, să fii un atent observator pentru boli și dăunători. Este important să îți placă în primul rând această meserie, să există oarecare pasiune și aplicare spre această meserie. Și da, sunt vizite care se fac săptămânal, astfel încât să ținem sub control plantele. Adică trebuie vizite săptămânale pentru întreținerea În unei funcție de grădini? complexitatea grădinii, da, se fac vizite săptămânale. Dacă ai foarte multe plante și cu nevoi diferite, fiecare necesită un anumit ritm de tăiere, un anumit ritm de stropire, atunci da, este nevoie să faci săptămânal vizite. În România noi avem clima noastră, care e destul de diferită de la o Exact. zonă la alta, adică în Dobrogea e altă climă față de Transilvania, Moldova Exact. și Sud, adică cum crezi că în oraș, unde temperaturile sunt influențate și de cantitatea de betoane, cum ar putea fi gestionată o grădină frumoasă numai cu specii din România? Există o varietate de plante, între ghilimele, românești, pe care le putem folosi, dar asta vine și cu dorința celui care realizează grădina peisagistului de a-și educa clientul, de a-i spune, uite, putem folosi și plante specifice climatului nostru. În schimb, avem în perioada de astăzi, în momentul de față, un mare dezavantaj. Oamenii călătoresc foarte mult și văd foarte multe specii din afară, specii care au nevoi diferite față de climatul de la noi în țară. Și atunci aici este o luptă sau ține de știința celui care face grădina, dar îi explica clientului că nu poți să pui o bougainvillea în România sau nu poți să pui, nu știu, un măzin afară, el rezistând dacă iernile sunt blânde, dar în cazul în care ai, să spunem, o iarnă foarte dură, ai nevoie de protecție pentru el, pentru că altfel riscă să moară. Deci, în acest context, se întâmplă ca tu, când întreții o grădină, chiar să încerci să Remediem. schimbi Exact. plante, dar cumva să ții cont că ele se vor dezvolta similar cu cele pe care le-ai schimbat? Da, ideea este să găsim plante care să corespundă atât estetic, cât și ca și cerințe, să spunem noi, ecologice, astfel încât să nu fie o mare discrepanță în ceea ce și-a dorit clientul și cu ce venim noi în întâmpinarea lui. Am înțeles. Ce se întâmplă la partea de animăluțe care trăiesc în grădină? Clienții mei chiar au puse adăpătoare sau zone unde au pus semințe pentru guguștuci, vrăbii, avem și mierle și atunci este o bucurie. Se poate crea chiar un microclimat favorabil pentru creșterea și dezvoltarea acestor insecte, păsări, vrăbii. Dar cu cele pe care nu le doresc oamenii, cum ar fi, de exemplu, melcii, care se găsesc foarte mult în mediul urban. Da, noi folosim și substanțe chimice, există și soluții ecologice, astfel încât să nu dăuneze foarte mult mediului în care plantele noastre se dezvoltă. Acum este o chestiune și de alegere atât a mea, ca specialist, cât și a clientului care își dorește, poate, dom'le, nu vreau să folosim, nu știu, ce produs ecologic, ci vrem să folosim substanțe chimice pentru că sunt efectele mai rapide decât dacă ai pune srai de bucătărie prin curte. În grădina de față avem un calcan mare. Da, exact.
Cum ai tratat această chestiune? Pentru că noi care suntem în zona de amenajări interioare, iar arhitecții la fel în zona de amenajări fațade, avem această reticență cu plantele cățărătoare pe ziduri pentru că știm că sunt invazive. Așa este. În cazul de față, clientul și-a dorit o plantă care să crească destul de repede și să îmbrace foarte bine calcanul. Eu am venit cu propunerea unei glicine, deși este, între ghilimele, o specie invazivă, ne țin sub control prin tăieri. Adică nu-și înfige Nu rădăcinile este în ca zid. iedera sau ca vița sălbatică. Ele sunt mai invazive. Exact. Avantajul glicinei este că pe timpul iernii cad frunzele și atunci ideea de umiditate și de a depozita peste iarnă diverse larve sau insecte care se pot înmulți de la unul la altul dispare. Problema cu ea este că, fiind foarte viguroasă, dacă nu se întreține și se taie corespunzător, poate chiar să distrugă acoperișul sau pereții locuințelor. Deci e Chiar și ea, necesară da. Deci orice plantă, indiferent că este o plantă care este adventivă, care se lipește de structura de perete, sau una care are nevoie de un suport, cum în cazul nostru de un tutore, atunci trebuie tăiat, indiferent. Ce sfaturi le-ai da oamenilor care încearcă să-și amenajeze singuri grădinile și ce ai observat tu din experiența ta? Pentru că ai proprietari care vor să grădinărească ei. Așa este. Și mai departe se lovesc de niște probleme. Cam care ar fi problemele alea și ce sfaturi le-ai da? Cel mai important ar fi să începem să grădinărim cu lucruri simple. Să nu investim, pentru că este o investiție, bani foarte mulți în plante valoroase, în plante care costă destul de mult, pentru că riscăm să le pierdem. Există, din punctul meu de vedere, și o parte de energie, pe lângă partea financiară, și cred că este important să nu ne batem în joc de acele plante care cumva ne bucură și ne încântă ochiul. Primul pas ar fi să apeleze la un peisagist, să ceară niște sfaturi cât de mici pentru a-și amenaja spațiul. Și-l organiza, nu? Exact. Și apoi este bine din când în când să apelezi la un horticultor, pentru că îți poate oferi niște sfaturi legate de partea de întreținere. Da. Sunt lucruri care, ok, le poți învăța greșind, dar întotdeauna în urma acestei experiențe pot exista și pierderi. De aceea cred că alegerea unor plante cu un buget micuț este un prim pas în a demara, a avea o grădină. Pentru că, ca și horticultor, spui că e loc să tot mai adaugi. Exact. Dar să vezi lucrurile în ansamblu. Așa cum spuneam și mai devreme, plantele sunt organisme vii și ele umplu spațiul respectiv. Prin urmare, dacă noi îngrămădim la început foarte multe plante, ele riscă să se sufoce, riscă să nu se mai dezvolte așa cum trebuie. Majoritatea oamenilor pe care i-am chestionat, intervievat până acum vis-a-vis de grădinile lor, mi-au spus că după ce s-au mutat și-au dorit să fie o junglă. Povestea asta am avut acum câțiva ani, când am făcut un asemenea spațiu în Braga Diru și eu sunt adeptul plantelor micuțe. Adică ideea este să pui plante mici, ele se climatizează, le vezi cum cresc și să le dezvolți cum vrei tu. I-am pus clientului așa cum trebuiau plantate plantele și îmi spune: știi, Mihai, nu am timp să aștept să crească atâția ani, eu îmi stau nici la coadă de lapte să aștept să iau laptele respectiv. După 2 ani m-a chemat să-i le tai, pentru că, într-adevăr, ocupau spațiu așa cum trebuia și devenise cumva și neîncăpătoare pentru spațiul respectiv. Adică ne-ai dat o informație, ar trebui să așteptăm circa 2 ani de zile ca o grădină să se așeze. Exact. Putem avea și plante mari, plante care să puncteze spațiul respectiv, dar cred că este mai ok să ai o plantă valoroasă și restul la bază, plante care să acompanieze amenajarea respectivă. Felicitări pentru cum întreții această grădină și le mulțumim proprietarilor. Mulțumim tare mult. Aici. Mulțumim tare mult.